De ce nu puneți și pe râs impozit și birul progresiv pe sărăcie? De ce nu puneți taxe pe întuneric, impozitați și vântul ce atie? Ar fi păcat să ezitați în crimă de a confisca și sângele din vine. Continuați prăpădul cu ardoare și răul ce vă face atât de bine. Taxați iubirea, somnul, nostalgia, penumbra, deznădejdea și oftatul și unghiile care cresc într-una. Distrugeți tot de-a lungul și de-a latul. Nu-i logic să nu puneți niște biruri pe nou-născuți ce nu știu cum îi cheamă. Lucrați neiertător și echitabil, impozitați și laptele de mamă. Dar ce fiscalitate este aia din care nu se fură întreaga pâine acestui neam ce și-a luat Maidan de a nu trăi în lesă ca un câine? Taxați sever și strângerea de mână, impozitați total telepatia, luați atâtea piei câte vă place și desfințați prin taxe România. Ce e complicitatea asta bleagă cu sărăntocii și dezmoșteniții? Tot au și ei ceva să dea ca taxă, treziți-le revolte și ambiții. Voi nu vedeți că omul mai respiră cât amânați sentința capitală? Loviți la oase nația întreagă, înduioșarea e un fel de boală. Adăugați impozite și taxe pe taxe și impozite cu minte, impozitați și lacrima și ploaia, taxați adânc și morții din morminte, impozite pe floarea dăruită, impozite pe cald ca și pe rece, impozite pe rouă și pe lună, impozite pe notele de 10, cafeaua, ceaiul, apa de fântână, fereastra, ușa merită accize. Când cu o poftă tragică guvernul îi dă un nou impuls acestei crize, impozite și taxe pe cuvinte, dar birul pe ecou și pe tăcere. A jupui poporul este nobil când nu-i mai lași nici dreptul să mai spere. Parcă răstignită, degeaba vrem să te întrebăm, Vovadis, nici să trăim aici nu-i cu puțință, nici să murim acum nu mai e gratis. La luptă împotriva tuturora, într-un omenesc război promiscu, trăiască lanțul ce ne intră în oase, trăiască taxa, jaful, moartea, fiscul. Ce ne intră în oase, trăiască taxa, jaful, moartea.